sunt tale. Și da, intrăm pe Minecraft. Pachet de gen. Mișcăm. 50 merg la o prietenă, bla bla, am și chitară și tot. Da. Iertați-mă că am uitat o lume pe care l-am filmat pe nume. Deci nu o să șterg. Mai bine mă dea în junglă, dar da. România. Da. Nu știu cât va dura. Da. Nu știu cât va dura Minecraft. Nu jur. Sper să nu se mai închidă tot. Da. Dar mine filmăm. Bun, vreau să fac un fel de concurs, adică, da, adică, cine îmi face intro mai fain, adică, hei, să spun numele într-un video, sau pot să-i fac promovare, dar, cum nu vă fac clar cineva, adică, oricum eu fac așa doar de discret. Adică, și dacă vă întrebați de ce avem așa mult să vă arăt am pus aproape tot în videourile mele precedente, adică nu precedente, adică, na, pe muncă. Și dacă nu mai vreau, dacă vă întrebați cine e pe muncă, îi un handicapat și un bău. Ioi, stai, abia. Episoadele vor fi cam scurte, astea din mai. Dar o să fac și eu ca chemarea. Dar să nu spuneți ce știți. Da? Bine, aici. Nu pot să mă cunoștim. Da. Nu o să mergi. Mai ales în da, nu problemă. Asta-i. Da, mi se pare ceva ciudat. Și sper să-mi spuneți ce mai vreți să fac în mare, ce să mai spun. Și da. Nu știu ce spun, adică da. Știu, în episodul ăsta am tăiat numai copaci. Da, vă promit că o să mergem în aventuri, bla bla. Dar nu mai știu drumul spre casă. De-aia cred că să încep de acolo. Oricum, hai, am terminat cu tăiatul copacilor. Am pus what? Ok. Da. Spuneți-mi ce să spun. Credeți că spic, da. Oricum, da.
Gigi. Îmi fac un pătuț. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Topor mic. Și gata. Iuhu! Da. Hai că fac aici un chestii sau să mă deplasez. Și da. Am făcut așa multe în episodul ăsta, nu m-am spus o grămadă de lemn. Oricum, cred că cam aici închei episodul. O să mai fac peste vreo 3 minute, cred că da. Așa eu. Să-mi pun patul. Bun. Cam atât am vrut să vă spun. Știu că dorea puțin. Nu mă dați în judecată. Stați să văd ceva. Deci, mai vreți chestii de să ne uităm la... Stați. Ioi. Mami. Da. Mai vreți să ne uităm la videouri sau... Stați că mă sună o fată. Cam aici trebuie să închei. Ok, pa!